foarte serioase, deocamdată. Mâine noapte o să vină ceva ploi. Aduc aceste ploi și polei pe șosele. Sâmbătă se încălzește perceptibil. Vedeți cum arată temperaturile în zilele următoare. În sud și în est o să fie mai mare încălzirea, în nord și prin vest atmosferă mai închisă și ploioasă, iar duminică un salt termic, putem spune, impresionant, temperaturi de aprilie. Vedeți că avem între 6 și 16 grade, vreme caldă, peste tot se adună norii și o să plouă prin nordul țării și o să mai avem ceva ploi prin centru și prin vest, la munte Lapoviț. Cam așa arată lucrurile și dacă mă întrebați de ce iubesc eu România, am să vă spun că România sunt eu. Și dacă nu mă iubesc pe mine, n-am cum să iubesc nimic altceva în jurul meu. Toți prietenii pe care îi am și toți oamenii pe care îi iubesc sunt România. Deci nu am cum să nu iubesc România. La revedere! Mulțumim, Florin. Mulțumim, Florin. Doamnelor, domnilor, hai să încheie primele știri ale zilei. Dar rămâneți cu ProTV, unde vă așteaptă pe tot parcursul zilei un program de sărbătoare. La ora 10 invităm pe cei mici la filmul Kung Fu Panda, după care la ora 12 Cătălin Măruță vă așteaptă la o ediție specială Happy Hour. Și nu uitați pe site-ul nostru știrile protv.ro, transmitem live de la ora 10 parada militară de Ziua Națională a României. Noi ne revedem mâine dimineață la 7 fix. Până atunci, sănătate multă și să vă meargă cât mai bine și la mulți ani. Să aveți o zi frumoasă și la mulți ani în România.